Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Bună dimineața, arena lui Cătălin Tolontan. Cătălin, bună dimineața. Salut, Tolo. Bună dimineața. Bună dimineața. Din nou despre răcea și scumpiile care ne împresoară. Și e de spus un lucru foarte clar, pentru că ASF a venit în ultima vreme cu foarte multe comunicări despre scumpire. Au spus că nu o să se mai scumpească, că dacă se va scumpi va fi 16%. Dar au raportat de fapt la 6 luni. Nu, haide să luăm cifrele așa cum le-a găsit Libertatea și au răspuns la întrebări în sfârșit. Anul trecut, scumpirea RCA pe prețuri reale, nu pe prețuri de referință, a fost în medie de 71%. Ne-a comunicat ASF-ul. Nu știu cât ați avut voi scumpire pe asigurare, dacă vă amintiți, cea de anul trecut față de anul anterior, față de 2021. La mine a fost cam 80% din ce mi-am făcut calculul, m-am uitat pe acolo. Cât vorbești tu, o să caut, că îmi trimite agentul, da, în fiecare an. Bun, bun. Mulți oameni vorbesc de o dublare, dar evident e o medie aici, da? La unii mai puțin, la unii mai mult. Bun. De ce s-a întâmplat scumpirea? Pentru că, de ce a fost practic consecutivă, falimentului City Insurance. Ce a fost City Insurance? Libertatea scrie de două luni despre asta. Zeci și zeci de milioane scoase în străinătate pe contracte false și au dat și comisioane de zeci de milioane pentru banii ăștia. Nu revin. După anunțarea insolvenței Euroins, s-a întâmplat un lucru interesant. Ieri la o conferință de presă, unul dintre acționarii principali a Euroins, se numește Arsen Hristov, un cetățean de cetățenie bulgară, a venit și a spus că statul român l-a persecutat, că de ani de zile este compania sa este sub atac, cu adevărată haită, a numit un ofițer SRI de la spălarea banilor cu nume și prenume, a pus la cale, practic, falimentul unei companii sănătoase. Asta sunt afirmațiile lui. Pe de altă parte, cu ASF în frunte, evident, ei au fost capul răutăților potrivit Euroins. Pe de altă parte, presa reproșează ASF și ajungem la prețuri, că prețurile au crescut pentru că exact ca în cazul City, nu doar că n-a controlat frecvența sau bine, ci că a controlat foarte rar și blând, atât City cât și Euroins. Patronii bulgari spun altceva, că din potrivă i-a controlat agresiv. Bun. Care e adevărul și aici? Dacă ne uităm la documente, vedem foarte clar care este adevărul. Au avut de 3 ori în ultimii 2 ani, începând de fapt cu decembrie 2020, deci 2 ani și 3 luni, documente și informări cei din ASF că Euroins nu mai e solvabil. Nu îndeplinește criteriile de solvabilitate. Una dintre analize a fost făcută la îndemnul EIOPA. EIOPA este, practic, asociația ASF-urilor europene din toate țările UE. Da. Mai mult decât atât. Poate că oamenii nu știu care ascultă Europa FM, dar merită să știe. Am publicat în Libertatea ieri și repetăm și astăzi documente și cifre care arată că cei de la spălarea banilor din ASF, ASF are un departament de protecție împotriva spălării banilor, au arătat și au semnalat conducerii ASF că Euroins scoate banii din România și îi mută prin plăți din asta intragrup în companiile sale din Bulgaria. Și nu bani puțin, bani foarte, foarte mulți. Și o face prin scheme financiare. Asta era citatul din documentul în posesia căruia am intrat. Asta nu se întâmpla acum. Se întâmpla acum 9 luni. Ei nu au făcut nimic. Astea sau foarte puțin, haideți să spunem așa, da? Vorba unui auditor care a auditat și la Euroins și a ieșit public și a spus lucrurile astea, au făcut frecție la picior de lemn, clar. Da. Acum, ai reușit să găsești creșterea sau te doare capul? Eu sunt printre cei fericiți că am aceeași companie de asigurări și nu fac accidente de, cred că, mai bine de 15 ani și la mine creșterea a fost de numai 15%. Dar știu că au crescut foarte mult. Bun, primește, te rugăm, invidia colegială a noastră și a milioanelor de oameni care... Adică n-am comis o singură dată de când am eu carnet, am lovit eu pe cineva într-o parcare pur și simplu pe un viscol, nu se vedea nimic. Dar asta e altă discuție. Acum aș vrea să fac o completare, scuză-mă, sau un comentariu la ce spui apropo de ASF. Totuși, în 8 ani au fost 4 falimente în domeniul asiguratorilor,
în zona RCA în primul rând, cu pagube uriașe. Adică Carpatica, Astra City Insurance și Euroins, pagubele depășesc jumătate de miliard de euro. Și păi s-au plătit deja, Vlad, scuze-mă o secundă, s-au plătit deja 350 de milioane. Statul român a plătit 350 de milioane. Da, este o sumă uriașă pentru orice sistem și mai ales pentru România. Conducerea ASF este numită politic. Știm foarte bine lucrul ăsta, sunt niște sinecuriști acolo, cu salarii uriașe, care nici măcar politețea, bunul simț, să se ocupe de domeniul unde au fost parașutați, nu au. Adică, bă, dacă tot ai prins pe Dumnezeu de un picior, măcar fă ceva. Problema e așa, că i-am auzit ieri pe acești domni și doamne spunând, păi, dar nu avem legislație, legislația e incompletă. Ok. Unde sunt ieșirile lor publice, declarațiile, unde sunt campaniile, seminariile, simpozioanele, unde sunt întâlnirile cu parlamentarii, cu presa, să spună, dați-ne instrumente să putem controla ce se întâmplă, pentru că o să vă coste foarte mult dacă nu faceți asta. Nu. Au stat pe fund, ca să nu spun altfel, pe salariile lor uriașe, ani de zile, asistând cum piața periodic mai trece printr-un faliment fraudulos de genul ăsta. Și atunci, scuze-mă, de ce trebuie să plătesc eu nu doar pentru salariile lor, dar și pentru incompetența lor? Este absolut corect. Și e vorba de patru lideri de piață. N-au dat faliment niște firme mici. Toți cei patru pe care i-ai nominalizat au fost lideri de piață RCA. Sumele pe care le-au încasat au fost de ordinul milioanelor de miliardelor, iertați-mă de vorba. Exact. Euroinsa încasa până acum două zile 2 milioane de euro pe zi, în fiecare zi lucrătoare. Peste jumătate de miliard am trecut, sunt cifre oficiale, da? Și n-au fost nici ei, nici ceilalți, exact, da? Deci, ASF-ul este evident că nu și-a făcut treaba. Nicăieri în Europa nu există o astfel de catastrofă în serie. Și unele dintre ele, nu se știe cazul Euroins, vom vedea, dar unele sunt exact, așa cum ai spus, Vlad, scheme Ponzi. Da. Adică au fost dovezile făcute, publice, că nici procurorii nu fac nimic, evident, asta este o altă discuție. Mai e o discuție interesantă, așa este, dar oamenii care se gândesc acum, și da, ce să facem, să desfințăm statul Euroins și nu știu ce, aici este o capcană. Și Victoria Stoiciu are un articol foarte bun, cred eu, în Libertatea de astăzi, în care spune, statul ăsta despre care vorbeai și tu, da, cu oameni numiți politici, nu este statul puternic, este statul capturat, de fapt. Noi avem nevoie de un stat puternic, în sensul, nu neapărat mare, dar care să fie onest, integru și valoros, să apere pe oameni. Statul ăsta în combinații, politicienii, oameni de afaceri care apără marile corporații, dar nu îi apără pe asigurați, nu este statul puternic. Și soluția nu este... soluția este, cum a spus, ăștia de la Euroins au ajuns să sfideze pur și simplu statul în maniera pe care o făcea Sorin Ovidiu Vântu cândva. Ei au declarat ieri că nu-i controlează nimeni, că ei vor controla, ei investigează statul și oamenii. Da? Au spus direct. Soluția este să întărim statul acesta. Da. În calitate de cetățeni. Soluția nu e desfințați ASF-ul pentru că nu merge. Nu, soluția este depolitizați ASF-ul și întăriți-l. Faceți un ASF competent. Da, în sensul respectării legii, în sensul statului de drept. Știi, recent, cineva a făcut recent o observație, cred că Anca Simina, într-un ultim podcast recorder. Oare de ce statul român este permanent deranjat și încurcat de cei care vor să scoată la iveală adevărul? De fiecare dată când se întâmplă ceva de genul ăsta, statul are reacții de-astea. E mereu deranjat, încurcat. Mulțumesc mult, Cătălin Tolontan. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.